Bună ziua, eu sunt Densar Duman, consilier medical, iar astăzi o să vă răspund la o parte din întrebările voastre. Este periculoasă rinoplastie pentru respirație? Din contră, pentru asta și apelează oamenii ca să respire mai bine. Care e perioada recuperării după rinoplastie? Operația de rinoplastie ziua de astăzi este foarte ușoară. În 5 zile, 7 zile puteți să recuperați fără probleme. Care sunt pașii pentru rinoplastie? Dacă sunteți în București sau apropiere de București, vă așteptăm la clinică aici să vedem despre ce vorba. Dacă nu sunteți, atunci trimiteți pozele dumneavoastră, vedem prin online exact ce aveți nevoie, facem o programare, trimitem la Turcia, începe procedurile, analize, operație și mai departe. După cât timp de la rinoplastie mă pot reapuca de fumat? Noi recomandăm să nu fumați. Cazul în care dacă fumați, măcar după 14 zile, începeți câte puțin. Ce tip de anestezie se folosește la rinoplastie? În Turcia, mai ales spitalele nostru, recomandă medicii să faceți anestezie generală. Câte zile de spitalizare în Turcia sunt necesare după rinoplastie? Doar o noapte o să rămâneți în spital. După aceasta o să trimitem la hotel. Total trebuie să rămâneți 5 zile în Turcia. A treia zi o să aducem la control. O să scoatem tuburile aceasta care se pune după operație, care ajută să respirați. După aceasta, a cincea zi dimineața, asta o să aveți atelul. După operație o să scoatem și mergeți la România fără niciun semn. E nevoie de mai multă operație de rinoplastie pentru a atinge forma dorită? Se poate și mai multă operație, dar dorința noastră este din prima să reușim să iese totul bine. Trebuie să folosești spray-ul nazal după operație? Să știți că după operație nu trebuie să folosiți nimic decât prima lună pentru curățenie, apă de mare folosiți. Atât. Vreau să-mi fac o programare, ce trebuie să fac? Puteți să faceți programarea printr-un mesaj Instagram, Facebook sau ne sunați. Consultația este gratuită. Eu sunt Densar Duman, consilier medical și sunt alături de voi oricând aveți nevoie. Recomand Ensar Duman.